Salutare tuturor, eu sunt Minecraft oponent Loler, adică și astăzi v-am pregătit ceva mai special. Sunt prin pădure, acesta este un vlog. Acest vlog va fi pe canalul meu secundar, Minecraft oponent Loler, nu pe canalul meu normal, pentru că postez noul Tornito pe care l-am schimbat de mai multe ori. Astăzi este primul meu vlog. Și am decis ca vlogul acesta să-l fac prin păduriceni. Și o să facem mai multe chestii. Bine, acum o să mă duc acasă și poate să filmez ceva pe canalul meu. Dar până atunci e bine cum suntem momentan. Stat un pic. Bună. Uitați, aceasta este păduricea. Aici era... Să vă arăt mai bine. Aici era o căsuță, un beci mai bine zis. Aici era o apă mare. Unde este zidul acesta? O să un pic să merg mai aproape să vi-l arăt. Uitați, acesta era un zid imens și aici era o apă care curgea în jos. Ca un colț de rai aici. E și mie din pădurice. Bun. Acum suntem foarte aproape de ieșire. Și... What? Ce fluturi frumos, stați să vă arăt. Stați un pic, stați un pic. Continuă. Uitați fluturile, sper că îl puteți vedea. Nu știu dacă îl puteți vedea. Este chiar acolo. O să-i fac eu o pozică imediat. Să un pic să mă dau mai aproape de el și să-l vedeți. Sper că îl puteți vedea, nu? L-ați putut vedea? Cred că nu. Atunci haideți să vi-l arăt. L-ați văzut? Cred, nu știu. Spuneți în comentarii dacă ați văzut fluturașul. Îmi doresc mult să fac și o abonați. Dacă strângem câteva like-uri acolo, 10 like-uri, continuăm cu videoclipurile. Deci vă rog, fără hate, doar doresc și eu like-uri. Și dacă e, abonați-vă și voi acolo ca să faceți un bine naturii. Plus un abonat, plus minus gunoaie de pe planetă. Deci cu cât avem mai mulți abonați, cu atât salvăm planeta mai mult. Deci abonați-vă acolo. O să donez fiecare bani strâns pe live-uri către o firmă care plantează copaci. O să mai facem serii cu câțiva youtuberi. Îl știți pe Lucas Matei, băiatul acela, noul Tornito, cel care l-am mai angajat recent. L-am scos fiindcă ne-am certat noi. În locul lui voi angaja un băiat pe nume Mihnea. Bine, este foarte, foarte de treabă, deci susținere blană acolo. Vreau nu știu dacă voi reuși eu să fiu un youtuber atât de bun. Deci atât de bun cum este Irafael.
Ganicus, Nociv, Houdini, Ovidiu 700, Lavi, Ezi Lavi și Ezi Foxy. Nu știu dacă voi reuși să fiu așa, dar vreau susținere. Vor fi episoade și mai lungi, și mai scurte, și mai mari, și mai mici, și diferite. Bun. Facem. Pe departe este undeva pe sus. Vin! Am strigat părinții mei să mă grăbesc un pic. Merg puțin mai repede. Dar voi aveți nevoie de susținerea voastră. Dacă avem susținere, eu voi mai veni pe aici prin pădure și mai face chestiuțe. Bun. Am reușit să scap de el. Continuăm. Pun un pic pauză și mă întorc imediat. Bun. Am făcut o mică pauză. Acum suntem în mașină și mergem undeva. Unde mergem? Din câte văd, m-a sunat fratele meu. Bun, continuăm. Poate s-ar putea la un moment dat să începem și o serie de Minecraft pe canalul meu Loler și noul Tonito împreună cu Mihnea. Sau îmi ziceți voi cine vreți să fie noul Tonito, îmi scrieți în comentarii iar eu o să vă citesc. Ori Mihnea, ori Silviu, în funcție de ce vreți. Continuăm și cu seria de Fortnite și vom face cu mai multe joculețe, Roblox, Happy Wheels și mai multe joculețe. Al doilea episod din seria de Fortnite de pe canalul meu Lola și noul Tonito n-a ieșit bine fiindcă am uitat să poziționez camera cum trebuie. Așa că nu s-a văzut cam nimic, s-a văzut doar negru și a durat 35 de secunde. Nu o să se mai repete așa, fiindcă mi-am dat seama de ce, nu aveam camera pusă. Trebuia să mi-am micșorat eu camera și acum știu cum trebuie să fac. Apropo, dacă vreți să știți de pe ce filmez eu filmez de pe Zoom. Intru pe Zoom ca să vedem, ca să se vadă videoul și au acolo recorder. Dau recorder și filmez videoclipurile. Dau și share screen ca să pot să văd. Și așa filmez eu împreună cu ceilalți. Cu iepurica nu știu dacă o să mai filmăm, nu cred că mai vrea să mai filmeze. Oricum data trecută când am filmat vroia să nu intre în cadru, chiar dacă ea se vede deja pe filmare. Bine, aia era în al doilea episod în care nu se vede nimic. Deci până la urmă a reușit să scape. Dar nu va mai scăpa, dau recorder fără să știe ea intră și facem recorder cu iepurica fără să știe. Apropo, uitați pe unde am ajuns. Suntem foarte aproape de casă. Și mă gândeam eu așa ce serie să mai încep. În afară de alea de Minecraft și Happy Wheels și Roblox.
m-am gândit eu așa, m-am gândit eu așa, până m-am uitat pe YouTube și am văzut două chestii pe care vreau să le încep. Două joculețe. Vreau să încep o serie de Triviador pentru început cu fratele meu. Și în al doilea rând vreau să încep o serie de Art of War. Un joculeț dintr-o reclamă, mi s-a părut foarte interesant, așa că m-am zis haideți să-l încercăm. Stați un pic că nu știu unde se duce tatăl meu, imediat văd. Schimbare de plană, ne mai ducem undeva și după mergem acasă. Fiindcă tatăl meu are niște treabă. Continuăm cu vlogul. Să spuneți în comentarii cum se face un live, că chiar nu știu. Adică știu să fac, dar n-am camera aia. Trebuie o cameră mai bună și un microfon care să se audă, domne. Adică nu așa cum se aude acum. Acum se aude de zici că vorbesc pe nas. Dar dacă o să cumpăr un microfon aici, ăla o să se audă bine. Aș putea să folosesc microfonul de la căști, dar toată lumea știe cum este microfonul de la căști. E mai slab decât microfonul pe care îl folosim, decât microfoanelor. Mai slab ăla. E mai slab decât cel mai slab microfon. Deci, nu o să folosim microfonul de la căști. În continuare suntem foarte, foarte aproape de locul în care mergem. Deci vreau în comentarii mai multe chestii pe care vreau să-mi ziceți. Apropo, vom face și o serie de... cum se numea aia? Voi îmi puneți mie întrebări, iar eu le răspund, cum ar fi... Răspundem ascultătorilor. Da, răspundem ascultătorilor, cum spune tatăl meu. Și mă mai gândeam la o chestie. Pe seria de Minecraft, donatorii fac regulile, adică să zicem cum am făcut și noi, ce vă încă știți videoclipul lui, adică în care el a făcut live și cine dona avea voie să facă regulile. Vom face și noi în următoarele live-uri și vom face mult mai multe chestii. Deci sper că o să vă placă vlogul. Aceasta este mama mea. Tatăl meu va veni și el imediat. Tati, zâmbește la cameră, zâmbește la YouTube. Și dă-ți masca jos. Cam acesta a fost vlogul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați like și toate cele. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!